Știți foarte bine că în România se face, dragii mei, agricultură performantă. Dar nu numai românii, ci și cetățenii străini. Vă vom spune o altă poveste a unui cetățean de origine franceză, care de 20 de ani stă aici, în România, și exploatează o suprafață de teren considerabilă și obține niște rezultate, zicem noi, demne de invidiat. Domnul Arniu, sunteți de 22 de ani în România, venit în sânul agriculturii românești și deja foarte bine implementat, integrat în atmosfera agricolă din România. Ce ați reușit să faceți în toți acești ani în agricultura românească? Au trecut deja 22 de ani, deci aproape este jumătate din viața mea. Deci, practic, toată viața mea profesională l-am petrecut în România. Sunt inginer agronom, dar n-am lucrat efectiv în agricultură, numai la ferma părinții mei. Am terminat studii și am venit direct aici. Și de ce ați ales România? Mi-am zis mai devreme, deci cred că sunt o țară cea mai apropiat pentru, nu știu, pentru caracterul meu. Mi s-a părut că aici este potențial cel mai mare. Și ca oameni, deci nu este greu de definit, nu știu ce vă spun. Ce suprafață lucrați astăzi? 3700 de hectare. Toate ale dumneavoastră sau și în arendă? Ar fi bine să fie toate ale mele, dar majoritatea este în arendă. Da, cumpăram și teren. Care este structura culturilor? Prima cultură este grâu. Ca cultură de toamnă avem și orz și rapița. Avem și foarte multe floare și porum. Porum cam 1200 de hectare fiecare an. Cum a fost anul 2014 pentru dumneavoastră? Pentru mine a fost, am avut noroc, a fost iar un an bun, ca ultimele 3 ani de zile, chiar an foarte bun. Am avut producții foarte bune, mai bun decât cei de anul trecut. Prețul normal a fost mult mai slab, dar am avut noroc că am și putut să stochez și la moment avem și preț bun. Aveți sistem de depozitare? Da, nu destul de mare, avem o capacitate numai de 8000 de tone. Dar uite, am vândut floare acum cu peste $100 mai scump decât ce a fost vândut acum 2 luni de zile. Este enorm diferența. Deci, iată încă avantaj de a stoca. Deci, trebuie mereu să avem o politică echilibrată, să vindem poate un pic înainte, cât mai puțin atunci când recoltăm și cât mai mult după, în funcție de posibilitatea fiecăruia. Dar trebuie să avem neapărat posibilitatea de stocaj. Da. Cum apreciați activitatea agricultorilor din România? În general, agricultura evoluează foarte repede în România, deși este nemaipomenit, mai ales de când am intrat în Comunitatea Europeană. Deci România de astăzi, nu numai în agricultură, dar în toate domeniile, România de astăzi nu mai e cea de acum 10 ani de zile. De ce spuneți asta? Unde se văd schimbările? Ne uităm numai la agricultură, deci vedeți fermele care sunt astăzi, sunt foarte multe ferme foarte moderne. Față de fermele care știm din Statele Unite, din Franța sau în altă parte, deci nu avem de ce să ne rușinăm, adică este ceva deosebit ce s-a făcut aici. Sunt ferme mari, solide, profesional, care s-au creat. Nu destul încă, dar oricum s-a schimbat radical. Care este imaginea agricultorului român în Franța? Mă duc destul de des în Franța și la Bruxelles pentru APPRC, încerc să dau o imagine cât mai bună. Imaginea România, din păcate, este destul de slabă și știți și bine de ce. Nu mai se merge în centrul Bruxellesului și o să înțelegeți de ce, dacă nu știți. Producător, ce imagine are? El știe că sunt ferme foarte mari, cu dezvoltare foarte rapidă. Printre APPRC face parte din CEPM, deci Confederația Europeană de Producători de Porum. Și acolo sunt 10 țări, din care Germania, Portugal, Spania, etc. Deci, practic, toți oamenii așa nu prea știu nimic despre România, despre agricultură în general. Ei știu că ne mișcăm foarte repede, aud despre România, dar un lucru destul de vagă. Și, în general, e destul de acoperit despre, din cauza problema celălalt cu etnii care nu prea ne reprezintă bine. Știu că dumneavoastră, pe lângă agricultură, sunteți implicați și în societatea, în mediul social din localitatea pe care, acolo unde v-ați stabilit, în Ialomița. Ce puteți să ne spuneți despre proiectele noastre sociale?
De 5 ani de zile ne implicăm destul de mult. Cred că e rolul nostru ca producător agricol. Suntem în contact cu oameni de la țară, oameni care în general sunt defavorizați, vorba de pensii de 4 milioni pentru cei care au lucrat la cooperative. Este un mediu destul de sărac. Totuși un scol, este o viață acolo și noi ne implicăm foarte mult. Ce ați reușit să faceți? Cred că este rolul nostru. Deci avem o after school, este activitatea principală. Deci avem aproape 150 de copii care sunt acolo, din clasa a doua până în clasa a șaptea, momentan. În funcție de nivelul a fiecare copil, facem clase de 7-8 copii și le dăm meditații. Deci sunt educatori, profesori care sunt angajați la noi. Și încercăm să le ajutăm pentru ce este liber, bineînțeles, pentru ce care dorești. În afară de asta, deci mai avem și 2 trupe de dans popular, clase mici de 10-11 ani de zile și cele mari de 13-15 ani de zile. Avem și 4 echipe de handbal și ajutăm și fotbal. Bon, obiectiv nu este să avem oameni nemaipomeniți la fermă sau ceva cam așa, că oricum în general sunt oameni care nu vor face studii în agricultură. Deci simplu cred că este rolul nostru, fiindcă avem posibilitate financiară de a face așa ceva în România. Deci dacă, din păcate, statul român n-a putut încă să facă tot ce trebuie, atunci facem noi. Sunteți un model demn de urmat. Ce transmiteți în acest moment, la început de an 2015, fermierilor, celor care ne privesc? Eu sunt optimist. Eu zic că am aderat în Comunitatea Europeană și lucru foarte bun. Deci Comunitatea Europeană a dat toate sculele ca să facem noi singur viitorul. Deci nu mai trebuie să arătăm cu degetul pe unii și pe alții. Practic viitorul nostru îl facem noi singur. Deci 75% de ce o să fim noi depinde de noi, efectiv. Deci dacă vrem o agricultură modernă și performantă, să trăim într-adevăr din această activitate, să protejăm și natura, depinde numai de noi. Deci noi putem cu sculele care ne-a dat Comunitatea Europeană, putem să ne hotărâm viitorul. Ne plângem foarte des, în general, că nu avem subvenții destul, că nu avem... Care ar fi mesajul? Să nu ne mai plângem, să punem una la treabă? Da, poate să ne plângem un pic mai puțin, să facem treaba, să luăm atitudine în tot ce ne înconjură, să aderăm la asociații, tip la PAR, la ProAgro sau altele, adică să ne implicăm un pic, fiecare câte un pic, să dăm un pic un bănuț acolo, avem nevoie de director executiv acolo, să ne reprezint la Copa Cogeca, să ne reprezint la Bruxelles, să ne reprezint aici la minister. Asta este treaba, să ne luăm de mână, să luăm atitudine.